Cine-i cu asta? Ce preț are? Am una identică la 20 de milioane, ca să nu mai 21, 23, 24, 20 să aduc unde vreți. Identică ca asta. Nimica nu lipsește. Asta e a mea. Asta e un pic înțelege, asta e schimbat de amortizat, la amortizat. Dar e identică ca asta aia, decât că lipsește propaganda. Mulțumim! Dacă nu înțelege, nu are Ia la roletă, grămadă! Ditele-i cartea să ia la deja! Încă nu mai Să-i atragă. nu mai bine. Duminica care vine să vii să-mi cumperi mai mult produse. De aici e spartă. Uite să dau la băiat să o probez să vezi. Asta? E bine 30 de lei? E cam scump, nu? Ops, scuze. Pantalon era mai ieftin, domnule. Băi, Clopi, vrei să mergi, mă, să luăm un cap doar pe pus. Îl iei singilat, A? Îl iei singilat măcar, Da, și... Hai să vă dau telefoane! Vedem cu asta, dacă mai lasă aia, vorbim, dacă nu... Că sunt mai ieftine, până cu asta. Dar vine și tu. Dar vine și tu. Vine înapoi, ia să-l vezi, că ăla vine și să vezi... Adi! Tu știi, mixerul ăla. Aici? Are uite talon tot, Cât? carte, Cât vrei? la 17, dar... Să o văd, 60, fuge, stai, bună. Mă, da, mă gândesc eu. Mi-e 4 milioane un motor nou-nouț, de la de-l bagi la bicicletă. Cu benzină. Da, mă, și făceam trotinetă. Păi și atunci de ce nu spui, mă, că-ți comand? Pe-ți comand eu acum, pe AliExpress. La 3 rezervori trebuie... Kit, tot îți dă.
doar le montezi. Că nu mă grăbesc. Păi, ți-l comand eu un nouț. Păi, dar dacă nu-ți vorbești, eu am crezut că vrei neapărat de ăla. Benzina o să meargă, Păi, să gata. ardă de leagă. Da, când ziceai până acum, dădeam de 3 ori. Vedem că nu e grav. Asta e. Săptămâna asta oricum te fac eu. Nu fac tot bicicleta, da. Ia Viliodorul. La ce bani ai Viliodorurile astea? 20 de milioane. Ce preț are asta, mam? Aia e 25, mamă. A? Bagă pe net să vezi. Nu dă net. Nu poți da la pedală după aia. De ce? E prea lată. Asta. Știu, vrem să... Imprimant, dar nu e de-aia bun. Știi ce vreau, nu? A, uite-o mă, băgă, nu știu. Aduc și eu să mă iau ceva. Dacă aici, treci de acolo la de acolo. De acolo la Păi, de nu acolo poți până băta acolo. Deci cine e băiatul ăsta care îl corup tu și pe el? Păi da, păi îl învăț meserie, vrei să da? Meserie nu-i destul la fel. Deci te rog eu frumos, nu te lua după el. Hai că... E ultima chită. Îmi dai și mie, uite. Câtă este, mă? 100? Da, e. La noi pe șantier n-ai un să-l bagi în priză. Atunci ia tu la dat. Unde-i? Sau ăla de frigorit. Păi da, vreau, da, nu prea. Da, e cămaș. Da. E altceva. N-am un albastru. Parcă aveai, nu? Da, bă. De unde? E sau? Mi se pare că e. E? Așa știu. Păi e bună asta. Și cât ține aia? Păi n-am dat-o, nu știu. Uite acum am adus aminte de ea. Mi se pare că da, parcă am văzut ceva, ia să mă uit. Că nu mă... Păi gheață și cât ține aia? Păi de asta zic. Păi se iau niște de-alea de gheață. Nu, mă, de-alea de le pun în frigider. Că sunt... Păi nu țin minte că nu am făcut nimic cu ea. Din Berceni? Eram cel mai aproape. Hai încă. Hai. Hmm? Da, mai târziu. Pachete 10 lei. 3 pachete 10 lei.